Gabriel Cucur. Să încurajăm cu aplauzele și încă o dată aveți slobod la joc! Hai, ospicior de la Săcel și soțără frumușel, mă văd mândrele în sat, poate vin la sărută! Așezătoare, la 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 la, nici pe ulița cea mare, la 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 la. Mare, care am terminat-o și după aia am dat.
¿Quién sabe dónde viene la China? Când mă dor picioarele să facem. Untuk